soartă-mi. Dragii mei, se zice că cea mai mare bucurie a omului în viață este atunci când primește binecuvântarea lui Dumnezeu prin Sfânta Taină a Cununiei Religioase pe care am avut-o noi astăzi. Eu, în primul rând, vă doresc ca voi, cu experiența vieții voastre, să nu faceți, să zic așa, greșeala de a vă considera a toate știutoare. Omul toată viața învață. Pentru că sunt anumite lucruri care se petrec în viața omului, la care nu te gândești, dar dând peste ele, cauți soluții. Și atunci, de ce merge, te îmbogățești și ceea ce privește rezolvarea anumitor probleme. Viața, o știți foarte bine, e plină cu de toate. Greutăți, suferințe, și bucurii, și mai mari, și mai mici, și negate. Omul nu trebuie, băi, sănătate tot în viața omului, tot de Dumnezeu sănătate. Fac parte din viața omului și astea, să știți. Nu există o viață de om să n-aibă și urcuciul și coborâșul. Nu există. Nu există om să nu se supere în casa lui, să nu se certe cu bambina. Dar nu înseamnă să te ajungi să, Doamne ferește. Adică sunt anumite probleme care se iscă datorită multor, foarte multe obiecte, poate de multe ori cu importanță, cu puțină importanță. Dar noi trebuie să avem înțelepciunea, și eu am pretenție la voi pe inima în vârstă, că aveți destulă experiență ca să puteți să... Sunt anumite probleme. Sigur că fiecare le vede. Eu care v-am oficiat Sfânta Taina Cununiei Religioase, dragii mei, nu vă doresc mult decât sigur, cum spune poetul, multă sănătate, cu casă de piatră în care nici vântul, nici banurile să nu dărâme temelia. Că baza tuturor lucrurilor e înțelegerea. Dacă nu te înțelegi cu soția, băi, poate să scurgă mierea de sur pe gură, uite, la grămadă. N-are nicio valoare. Când te simți bine și când te înțelegi cu femeia în familie, e cea mai frumoasă viață, vă, să știți. Îți arde, băi, părând și o ceapă goală, bă, și te statul beu ca n-a făcut. Da, eu lasă, nu e problema asta. Nu, dar vreau să spun, asta atât de importantă e viața. Înțelegerea, să știi. Nu, bă, poate să-mi spună mie oricine mi-ar spune. Nu, băi, frate, haideți să vă spun o zi. Eu m-am dus la Țânțăreanu. Că eu știi că da. Băi, neică, vă spun pe Sfânta mea cruce. Eu nu mi-aș dori viața lor în ruptul capului. Lălora nu li se încălzește izmenele în curc. Bun. Să vă știți de la mine, spun eu. Toată ziua, aolo ăla, a venit procurorul, a venit avocat, a venit de camutare, a venit securitatea cu tare. Nu mi-aș dori să știu viața asta. Te rog să vă spun, zic eu. Nici nu vă dați, dar ce nu-mi place mie la lumea de astăzi, e că prea mult îi bate joc de viață. Bă, pune la hectare de plante medicinale și pe ele nu le lăsa floare, băi, fraților, gândiți-vă și la viața voastră, că odată trăiți pe pământ. Băi, lasă-vă corpul să mă răsufle și el, bă. Că dacă ne avea o gură să spună și el a spus, bă, nenorocitule, mai zăpăci cu alergătura care... Nu este, nu faceți bine. Până te îmbolnăvești, că știi că nu duce departe toate treburile. Și când te îmbolnăvești, până te duci la doctor și zici că dai și casa și toate alea numai ca să... Și să-ți mai facă doctorul bine. Dragii mei, deci încă o dată, vă doresc multă sănătate. Altceva nu vă doresc nimic, că restul vă interesează pe voi. Să aveți înțelegere, al doilea lucru pe care v-ați spus. Și să nu apecați urechea la nimeni. Cât o să fie viața voastră, nu băga prieteni în casă. Băgați în urechi. Vă spun, citiți un nu e bine. Prietenii nu sunt decât tu și cu nevasta ta. Restul nu știi ce au în gușă și în căpușă. Și cu asta vă doresc multă sănătate, să aveți parte unul de altul până la adânci bătrânețe, cum zice la noi, văzând pe fiilor voștri ca niște mlădițe împrejurul mesei lor. Bă, tu știi ce înseamnă asta? Înseamnă aproape 100 de ani că mă mărisam la noi. Doamne ajută sănătate să fie.
101. 101, mă rog. Eu, uite, bine, chiar dacă am greșit o ordine, n-a să zic ca tine, na. Sănătate. Cât o fi, dar să fie bun. Bă, să n-ajungi să te potivești în pat, că atunci, nu, bă, nu să mă uită nimeni la tine. Băi, frate, dispare Gemila și tot ce spune, mă, lasă-mă-mi bage cu pensia ta cu totul și o fie că nu mai trebuie nimic. Bine, sănătate multă, Doamne ajută și numai bine.